mă încărcam cu dorința și cu bucuria părinților mei de a face ceva. Am făcut ceea ce trebuie să facă orice tată. Niciodată mi-a plăcut să mă laud ca om și nu voi face asta niciodată. Iar noi, colegii, am să-i facem o farsă și ne-am ascuns în depozit la etajul 2 banii rapizi sau bunăstarea rapidă. Repede vine, repede pleacă. Banii îți conferă un grad de confort ridicat, toți le dăm pe confort. Cine neagă lucrul acesta, cred eu că minte sau nu recunoaște. Avem undeva la 280 de metri per nivel. La partea de parter avem expuse în general produse care sunt mai grele de urcat. Numele meu este Ion Ionuț, m-am născut aici aproape în comuna Răcari, județul Dâmbovița, în anul 1980. Am terminat școala gimnazială în Braniște, iar apoi, într-o întâmplare, zic eu, frumoasă, Dumnezeu a făcut ca eu să ajung la Liceul Internațional de Informatică București. Aceasta reprezintă, să zic eu, o poveste frumoasă a copilăriei mele. Tatăl meu era în tren, venea de serviciu și citea un ziar. Acolo în ziar a văzut o reclamă. Se deschide un liceu privat în București. Eu terminasem în clasa 8-a, intrasem la liceul din Titu aici și tata a zis: n-ai vrea tu să încerci și acolo? Deci noțiunea de liceu privat în România în anul 1994 era ceva foarte ciudat și riscant, pentru că tot ce era privat însemna risc. Tata a zis: n-ai nimic de pierdut, maxim un an, dacă nu ne convine, pierzi un an și facem transfer nou aici la Titu la liceu. A fost dat un examen, am reușit să intru parcă al 5-lea, am reușit să intru și am rămas elev al Liceului Internațional de Informatică București, generația întâia. Am absolvit liceul, am optat să rămân la Universitate în România, am terminat finanțe și contabilitate. Aș putea să zic că deja de pe băncile facultății am început să iau contact cu lumea de business. Mai lucram part-time, inițial am lucrat la o companie care se ocupa cu importul de utilaje pentru industria feroasă de Tremopan, după care am făcut, să zic, un upgrade către industria mobilei, unde am și rămas acolo. Mi-am însușit multe informații, multe pe care le-am pus după aceea în practică și în viața mea de adult, în momentul când am reușit să deschid propria firmă în același domeniu al industriei imobiliare. Prima parte a existenței mele până la vârsta de 9 ani a fost în perioada comunistă și atunci, ca orice copil din România, trăiam simplu, ca un copil născut și crescut la țară, o copilărie simplă, cu lucruri normale pe care le făceau toți copiii. În 89, când a fost Revoluția, aveam doar 9 ani, nu am înțeles foarte mult ce se întâmplă. E normal, la 9 ani nu prea poți înțelege ce se întâmplă în schimbarea unui regim. Știu doar că era un soi de bucurie, dar în același timp și reticența a adulților, a părinților mei, pentru că nu știau ce va urma. Următorii ani ai copilăriei mi-am petrecut la școala gimnazială din comuna Braniștea, fără a înțelege foarte mult diferențele între ce a fost în comunism și capitalism, dar cu cât s-a înaintat, au început să apară niște diferențe între copilăria noastră și în faptul cum ne trăiam noi după aceea copilăria. Devenise oamenii să fie puțin mai liberi. Da, a fost o perioadă gri atunci, trecerea de la comunism la capitalism, dar pentru mine, ca și copil atunci, mă încărcam cu dorința și cu bucuria părinților mei de a face ceva. Avea acea speranță că poți mai mult, că te poți autodepăși, că poți face ceva pentru tine și pentru familia ta. Și eu am crescut cu această dorință, cu această încredere insuflată de părinții mei, că se poate mai mult. Se poate mai mult dacă muncești, bineînțeles. Părinții mei m-au învățat totdeauna: trebuie să muncești, trebuie alesă calea cea mai grea, calea muncii serioase, calea cea mai grea, dar care este cea mai sigură. Ajungi greu, dar ajungi sigur. Tatăl meu a fost mecanic de locomotivă, ca și funcție pe care a avut-o. A simțit că România este în pragul dezvoltării. În anul 1944, trecuseră 14 ani de la Revoluție, mare lucru nu se schimbaseră, dar parcă bătea așa vântul a vest, a capitalism. Și tatăl a fost deschis mereu, asculta, mi-aduc aminte în copilăria mea, asculta mereu la radio un post care era interzis în perioada comunistă și tot timpul a trăit cu dorința ca, dacă el nu va reuși să trăiască aceste vremuri ale capitalismului, măcar poate noi, copiii lui, să ajungem
să înțelegi ce înseamnă partea de capitalism în care în care te poți dezvolta și în care te poți exprima liber și de ce nu să poți câștiga bani cu care să crești ca om, nu neapărat partea financiar, pentru că banii te ajută să crești din punct de vedere al cunoștințelor, al informației, plimbând, vizitând lumea, iei contact cu diferite tipologii de oameni, diferite culturi și atunci, automat, dacă dorești, te poți dezvolta ca și adult. Pentru mine, anii de liceu au fost foarte frumoși. De ce au fost frumoși? Chiar dacă la începutul anului 94 era nou înființată, nu erau condiții, nu era nici pe departe ce înseamnă acum ICHB sau Lumina Institut de Învățământ, nici pe departe. Era un liceu nou înființat care încerca să facă ceva, să se afirme ușor în piața de profil a instituțiilor de învățământ în România. Dar pentru mine a fost ceva extraordinar. Ca și copil crescut în mediul rural, ajungând în București deja, pentru mine, doar faptul că am ajuns în București deja însemna ceva extraordinar de mare, de bun pentru mine. Mi se părea că este așa cum trebuie să fie. Aveam profesori dedicați. O chestie foarte interesantă atunci. Noi, fiind prima generație, am avut un an de pregătire în care să ne însușim limba engleză și limba turcă. Și noi, în primul an, am avut destul de multe ore de limba turcă și limba engleză, care ulterior ne-au ajutat extraordinar de mult. Am avut timp pendelete să ne creăm relații de lungă durată cu profesorii noștri, să ne însușim două limbi străine, limba turcă și limba engleză, iar acest lucru a contat enorm în viața viitoare de adult. Amintiri amuzante, cu siguranță avem multe amintiri amuzante. Ne fiind din București, am rămas la Cămin, la internat și eram năstrujici, ca și eram prin prisma vârstei și mi-am aminte, într-o seară eram la Cămin și era domnul profesor Hidayet Uslu, care îl salut pe această cale și dânsul era director de internat. Iar noi, colegii, am să-i facem o farsă și ne-am ascuns în depozit la etajul 2 și dânsul ne-a căutat o seară întreagă fără să ne găsească. La final, i-a venit ideea să urcă și duce și la depozit și acolo ne-a scos unul câte unul așa. Noi eram rușinați cu capetele în jos, ne ceream iertare. Dacă până atunci domnul Hidayet Uslu era așa foarte apropiat de noi, de cei din Cămin, ca să ne dea o lecție, cred că vreo 2 săptămâni nu a vorbit cu noi nimic. Nici măcar nu ne întreba la ore, absolut nimic. Eram cu mâinile pe sus, ne simțeam vinovați, ridicam mâinile tot să răspundem, să intrăm în grație domnului Hidayet. A fost o lecție foarte importantă în a nu-ți dezamăgi pe cei care te iubesc și care țin la tine, pentru că domnul Hidayet ținea extrem de mult la noi și și-a dat toată silința, atât cât a putut și cât a știut, să ne însușim limba turcă. Și acest lucru datoresc strict 100% domnului Hidayet. După toți acești ani, încă nu am uitat limba turcă de tot. Nu mai știm cum o știam acum, să zic, 15 ani, 20 de ani, dar credem că tot ne descurcăm, deoarece și astăzi, în afacerea pe care o am, folosesc și vorbesc limba turcă aproape zilnic cu partenerii mei de afaceri din Turcia. Noi ne ocupăm de importul și distribuția de mobilier și mai nou am intrat în retail. Astfel, în fiecare zi comunicăm mail-uri, atât dialog, atât voce, cât și mail-uri cu diverse companii, diverse furnizori din Turcia. Deci, în continuare, după 25 de ani, folosim și ne folosim de limba turcă, ce poate fi un avantaj mai mare decât acesta. Eu nu cred că am mai riscat cu copiii mei. Eu cred că am făcut ceea ce trebuie să facă orice tată care a cules roadele unui pom, acest pom fiind ICHB. Mi se părea absolut normal ca și eu la rândul meu să desc din nou alți pomi. Și am luat hotărârea ca băiatul meu să fie elev al liceului ICHB. Slavă Domnului, acesta este absolvent, acum a terminat clasa 12-a și nu numai atât, dar și fata mea care acum termină clasa 8, termină gimnaziul, deja este înscrisă în clasa 9 la Liceul Internațional de Informatică București. Deci oarecum am simțit și eu dator să întorc liceului mulțumirea mea, optând să îmi duc copiii să fie un absolvent și altul boboc al ICHB. Niciodată mi-a plăcut să mă laud ca om și nu voi face asta niciodată, dar dacă ar fi așa să vorbim despre anumite caracteristici ale noastre care ne-au ajutat și care, să zicem că ne-au dus către succes, cred că am fost constant și am oferit consistență în ceea ce am făcut. Dacă la fiecare vânt mai tare ne abatem de la drumul nostru sau renunțăm la idealele noastre, cu siguranță nu vom ajunge nicăieri.
Nu m-am lăsat bătut, am luptat pentru idealele mele chiar și atunci când nimeni nu mai dădea nicio șansă. Și, cu voia Domnului, vom ajunge acolo unde ne dorim. Viața de afaceri nu este ușoară, vine la pachet cu multe semne de întrebare, cu multe nopți nedormite, grija zilei de mâine. O astfel de situație s-a întâmplat în timpul crizei economice din 2009-2010. Atunci compania Mobstore era o companie tânără, nu aveam bazele foarte bine puse, eram la început, era înființată în 2007. Pentru noi a fost un punct extraordinar de greu, un punct de cotitură în mersul afacerii, am fost pe punctul de a renunța. Practic, compania era în faliment, cu voia Domnului și cu ajutorul partenerilor mei de afaceri din Turcia, atunci au fost lângă mine, m-au ajutat să depășesc acel moment. Au avut încredere în mine, în potențialul nostru ca și societate și ne-au creditat în continuare, dându-ne posibilitatea să ne reabilităm în anii următori. Le mulțumesc și astăzi pentru că au avut încredere în noi, pentru că fără de ajutorul lor, astăzi compania nu ar mai fi existat. Eu cred că trebuie să fie o balanță între viața profesională, viața de business și între viața spirituală. Așa cum pasărea are nevoie de două aripi să poată zbura, și noi oamenii avem nevoie pentru a zbura în această lume, pentru a ne duce existența, avem nevoie de asemenea să ne dezvoltăm și partea spirituală, viața noastră spirituală, nu numai viața de afaceri. Este adevărat că banii îți conferă un grad de confort ridicat, toți le avem pe confort. Cine neagă lucrul acesta, cred eu că minte sau nu recunoaște. Dar totuși, banii nu reprezintă totul. Și situația financiară situația bunăstarea unui om nu este dictată doar de financiar. Fără spiritualitate în viața noastră, suntem simpli roboți. Fără spiritualitate, nu putem iubi, nu putem lăsa amintiri urmașilor noștri, amintiri frumoase. De aceea cred că trebuie să acordăm foarte mare importanță vieții noastre spirituale, pentru că ea vine și încheagă oarecum frumos viața noastră de zi cu zi, viața lumească, viața de afaceri, viața familială. Legat de business, așa cum am spus, doresc creșterea cotei de retail în afacerea noastră, prin deschidere de noi magazine. Doresc ca mări afacerea până într-un punct încât la un moment dat el să fie preluat și dus mai departe, mult mai bine decât am făcut de copiii mei. Mai sunt ceva până atunci, mai trebuie să mai muncim, nu putem așa părăsi corabia prea repede. Iar legat de viața personală, doresc să fac ceea ce nu prea am avut timp în prima parte a vieții mele, doresc să mă plimb, să cunosc cât mai mult din lume, geografic vorbind, să mă îmbogățesc cultural prin diverse activități, mers la teatru, mers la festivaluri, mers la operă. Doar o îmbinare a acestor lucruri cred eu că ne-ar asigura a trăi o viață deplină, a fi mulțumit de viața pe care o trăiești. Nu se poate una fără cealaltă, nu se poate doar să alergăm zilnic pentru a câștiga bani și viața noastră personală, culturală, spirituală a lăsat-o de izbeliște. Și iarăși cred de asemenea că este foarte greu să nu ne ocupăm și de viața noastră financiară, mergând doar pe spiritualitate, pentru că atunci am avut alte meserii. Am fi fost preoți sau altceva. Nefiind preoți, atunci trebuie să avem grijă să există o balanță echitabilă între cele două vieți. În anul 2007, crezând eu că am puterea și mașinile necesare de a intra 100% în afaceri singur, pe cont propriu, mi-am înființat compania Mobstore și am început importul și distribuția de mobilier. În primii 12 ani așa ai afacerii ne-am ocupat strict de importul și distribuție, iar în ultimii, acum 7-8 ani, am deschis un prim magazin pe partea de retail de mobilă în orașul Titu, urmând ca apoi să ne deschidem un magazin mai mare și, zic eu, mai frumos, care să satisfacă orice cerință și în domeniul de mobilier. Am deschis un alt magazin în orașul Titu, deci făcând un pas mai aproape și către zona de retail. Pe scurt, acum, după 17 ani de Mobstore, de când am înființat societatea, avem cam un 60% raportul de business este 60% de distribuție și 40% de retail. Dorim creșterea procentului de retail pentru că îți asigură o stabilitate financiară. Distribuția este foarte bună, însă trebuie oarecum limitată ponderea în totalul business-ului. Afacerea fiind de distribuție, încasările se fac la termene și nu cash sau prin ordine de plată. Și atunci acest decalaj al încasărilor afectează oarecum cash flow-ul societății,
Deci trebuie menținut foarte bine un echilibru între retail și distribuție. Avem undeva la 27 de angajați, avem flota proprie de mașini, distribuim toată România, avem 2 magazine proprii în orașul Titu, intenționăm, așa cum am spus și mai devreme, să dezvoltăm partea de retail în deschiderea de noi magazine în proximitate. București, Târgoviște, zona aceasta. Nu sunt eu prea bătrân, dar nici la prima tinerețe nu mai sunt. Nu știu dacă sunt chiar în măsură de a da sfaturi acum și la momentul acesta, la vârsta aceasta, însă vă spun că trebuie să muncim pentru idealele noastre și pentru visurile noastre. Fără muncă nu se poate face nimic. Banii rapizi sau bunăstarea rapidă, repede vine, repede pleacă. Singura variantă este munca cinstită, constantă, a crede în visurile, idealele tale, a te lupta pentru ele, a nu întrerupe studiul din domeniul pe care ți l-ai ales. Și nu în ultimul rând, este părerea mea, poate e împărtășită, poate nu este împărtășită, trebuie acolo, în sfătul nostru, să cerem și ajutorul Domnului.